Bună ziua tuturor și azi am gândit să fac un gameplay despre Metro Last Light, nu cu scopul de a fi parodie, ci un simplu joc, gameplay, prezentare joc, cam așa ceva. The creature I met in the burnt-out remains of the gardens looks like a dark one, and it was able to enter my mind, dragging the innermost out of me. But it was also just a baby, and I am sure that it recognized me, and got scared. It also left me knocked out for some time, just enough for me to get captured. S-ar putea să las descriere totuși ca să cei care au probleme cu inima să nu se joace, că azi văzut și altul la care l-am prezentat acum câteva zile. Cei care au probleme cu inima chiar să nu se joace, pentru că e foarte, foarte groză și nu cred că v-ați dori să oprească inima în loc, timpul unui joc Marco. În fine, l-am dat de două ori. Oprește. Trag bine pentru începători. E clar de ce jocul ăsta n-a să fie o parodie acum, pentru că nu prea pot să fac parodie, adică aș putea, dar prefer să nu fac parodie, pentru că doar un joc simplu, un gameplay și simplu cineva în spatele meu. Da, îl doare. Da. So, what do we have here? I see. Okay, take a look on the other side. There should be a switch just like this one. Nu chiar de groză, e acțiune și... Alright, do you see the guys in those... Found it? Push it! Okay, enough with the sightseeing. We've got to get out before the rally ends, okay? Nu o să filmez foarte mult, pentru că... nu știu motiv, dar... It's moving all right. As soon as the air opens, you get inside. I'll follow. Acum... ce facem? Let's move, Pietro. Oh, shit. My escape from the Nazi prison could be entitled "The Enemy of My Enemy is My Friend." This friend's name is Pavel. He led a Red Recon team wiped out by the Nazis. I never liked communists much. So, how are you, Chuvak? All right? Oh, you are tough, huh? No wonder they made you a ranger. Follow me, don't stop. Security, make way. Legendary D6 bunker complex. Huge storage facilities filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for 100 years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth. But D6 has been seized and occupied by Stumbenführer. What do you want? A jailbreak. Shoot us the fucking and escape. What the hell are you doing here then? Go get them! Get these spies! Spies! Over here! Hey, a job! Bă, dă-n Stop shooting! Jump! adică, când aveți rău de cap, nu vă jucați, că o să am un joc de cap.
Go through here. Roll through here. Dat unde treaba. Oulă, prea tare. Shit. You right? Hold on, Artyom, hold on. There you have it, sugar. On the ground, you bitch. Oricum, să știți că... Hold on, Artyom, hold on, just a little more. Mare. Pentru că... Bastards, блин, they're opening the gate. Drop them. I see them. There they are, you piece of... Stop them. Okay, let's get out of here. Oricum, atât a We fost. pulled off the Cui impossible. i-a plăcut să lase un Now I have to like, inform the Order that the Dark One is missing, subscribe, ori which means to comentariu, o acknowledge să that I las failed my mission. linkul. But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone. I have to get to the nearest neutral station and then to Polis, the Order's Comentaj HQ. ca să vă spun, am Pavel văzut will foarte show me multe the way. comentarii legat de prototipul care l-am făcut. Vreau să vă spun că în realitate, da, este puțin copiat de la Satana, dar în afară de asta, eu dacă aș face un gameplay, eu am toate puterile și astea, toate îmi sunt, cum să vă zic eu, le pot folosi, deci, practic, aș putea să fac un gameplay cu toate puterile pentru că le-am pe toate și așa, dar nu o să fac asta. Posibil 2-3 poze sau ceva de genul, da, vezi, nu. Păi cu asta sper că v-am lămurit că da, a fost fel de copia lui Satana acel videoclip, dar dacă aș juca normal, practic nu ar fi, pentru că am multe puteri și chestii, dar da, videoclipul a fost într-un fel copiat. Ce scuze pentru asta, dar na, ce se face. Ok, deci v-am spus ce trebuia să spun, o zi bună în continuare.